Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, așa cum am obișnuit, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Un lucru important de care trebuie să țineți cont, și anume faptul că voi dețineți liberul arbitru, voi vă construiți viitorul, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-l să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Capricorn. Cum de asemenea, dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți urmări celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă pentru voi din cartea voastră natală. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus sau ascendentul în zodia Capricorn, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și știu că mulți dintre voi, cei care mă urmăresc, se întreabă ce caută această carte aici. Am decis ca aceste de lecturi pe zodii pe care eu le fac să o folosesc. Este o carte magică și vreau să o folosesc pentru a vedea energia voastră în momentul în care urmăriți această lectură. Așa că haideți să întrebăm cartea care este energia, dragilor mei, din Capricorn în acest moment. Haideți să vedem. O briză de primăvară, un aer de primăvară. Se pare că un vânt proaspăt va sufla în viața ta amoroasă, care va aduce cu sine pe cineva nou, care ar putea să fie pentru tine ca o șansă total neașteptată. Posibil ca voi să fi avut o întorsătură foarte semnificativă în viața voastră, mai ales pe aspectul ăsta amoros. Se pare că în mâna ta stă o decizie, iar asta te face pe tine să spui multe întrebări. Deci, așa, cum am spus și la celelalte zodii, este o carte care vorbește un pic în șarade, vorbește un pic așa metaforic. Deci, pe înțelesul tuturor, unii dintre voi sunteți într-un moment în care viața voastră amoroasă a luat așa o întorsătură la 180 de grade și v-a luat un pic pe neașteptate, cunoscând poate pe cineva nou. Sau alții dintre voi sunteți într-o situație în care aveți această poziție, ca să zic așa, poziție, nu știu dacă bună sau rea, cert este că trebuie să luați o decizie foarte importantă. Cert este că ceva nou și simt în acest moment, ceva nou și benefic se îndreaptă către voi, dragilor. Se îndreaptă către voi, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul pentru dragii mei din Capricorn în viața profesională în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Viața profesională pentru dragii mei din Capricorn. Și avem un 7 de spade. Ați avut, așa, într-un trecut nu foarte îndepărtat, aș spune că cineva a avut grijă. A avut grijă să vă pună bine în fața șefilor, dar când spun a avut grijă să vă pună bine, sunt cu ghilimelele de rigoare. Da? Cineva care a încercat să vă discrediteze în fața șefilor, care a spus poate minciuni despre voi, care cumva v-a trădat, ca să zic așa. Da? Iar lucrul ăsta a cauzat o neîncredere pe care ați avut-o din partea șefilor. Acum este foarte bine știut
că voi ca și zodie sunteți, lăsând la o parte alte aspecte, fiecare zodie are și părți negative și părți pozitive, dar voi, în aspectul ăsta profesional, sunteți foarte muncitori, sunteți, aveți nu știu de unde, și eu cunosc că am și eu un Capricorn și în mediul meu familiar, și adevărul este că sunteți capabili pentru a avea această abilitate materială, sunteți capabili să faceți și 2 și 3 joburi și 4 dacă este necesar. Voi trebuie să aveți o stabilitate. Deci, într-adevăr, sunteți foarte muncitori. Totuși, aici cumva a avut loc probabil mici altercații sau cineva căreia voi poate i-ați povestit anumite lucruri. Colege de muncă, da? Și lucrul ăsta v-a cam cauzat, nu știu dacă zodia Vărsător vă spune ceva, da? Va cam cauza ceva probleme. Totuși, avem un 8 de bâte, un 8 de bâte care pe partea asta a muncii îmi vorbește de rezultate rapide la care nici măcar nu te aștepți. Posibil, dacă ești în căutarea unui job, să-ți apară niște propuneri de job așa, de temir de unde. Faptul că avem și un 4 de monede, asta îmi spune că vine stabilitate. Da? E posibil unii dintre voi să găsiți un job foarte rapid, care să nu prea vă placă în mod deosebit. Activitatea acelui job să nu prea vă placă în mod deosebit, dar atâta timp cât este plătit bine, nu-i problemă, mergem și îl facem. Dacă cam asta e deviza voastră. Ce ar mai fi de spus, mai ales cu 4 ăsta de monede aici, este că dacă ai, în acest moment nu ești în căutarea unui job și ai un job, vine stabilitate. Deci lucrurile se vor rezolva foarte repede. Această lipsă de încredere a șefilor care a fost creată de o altă persoană sau chiar și pentru cei care aveți poate propria afacere și poate sunteți într-o asociere cu altcineva. Da? Lucrurile se vor rezolva. Ei, ca și cum ai spune, ca o ploaie de vară, așa cum vine, așa trece. Deci ele se vor rezolva și va veni o stabilitate din punctul ăsta de vedere profesional. Haideți să vedem cu banii cum stați, dragii mei. Cu banii avem o regină de cupe care îmi spune că ai găsit o soluție. Ai găsit o soluție sau cineva te-a ajutat, poate dintr-un semn de apă, să găsești o soluție în rezolvarea unei probleme pe parte materială. Da? Poate să fie ori, cum am mai spus, cu vreo persoană care să fie familiar sau un asociat, da? Care să te ajute poate să găsești rezolvarea la o problemă financiară. Faptul că avem și un paș de bâte, asta îmi spune că nu vei face cheltuieli care nu și-au rostul și să vedem, avem luna. Probabil că unii dintre voi veți cere ajutorul unui specialist în rezolvarea unei situații materiale. Pentru că avem luna. Nu știu dacă zodiile de apă vă spun ceva. Avem zodia pești și avem de asemenea rac, scorpion sau pești. O zodie de apă care în principiu va încerca cumva să vă ajute într-o problemă relaționată cu banii. Luna mai... Cumva sunteți hotărâți și nu vă veți da înapoi să economisiți, dar o economie la sânge, ca să zic așa. Pentru că voi simțiți că mai bine să fie un ban pus deoparte acolo decât să-i duci lipsa. Pentru că e ca și cum ai intuit ceva, dacă vine ceva rău, eu trebuie să am acolo bănuții mei deoparte. Da, așa că veți face o economie la sânge, așa, nu prea o să dați voi cu banii în stânga și în dreapta în următoarea perioadă. În dragoste, pentru cei care sunteți într-o pereche, avem un 2 de monede. Ia să vedem. Un 2 de monede. Dragii mei, nu știu dacă voi sau
persoana de lângă voi, sunteți implicați, vă stă capul în altă parte. Sau există aici o situație în care voi vă aflați între două relații. Și așteptați un răspuns. Acum relația, da, deci această parte a lecturii, da, când spun pentru cei care sunteți într-o pereche, da, într-o pereche ce înseamnă? Poate să fie și căsătoriți sau în concubinaj sau pur și simplu cei care formează o pereche, da, existența două persoane. Și trebuie să vă spun că voi de ceva vreme cam jonglați. Ori voi, ori persoana voastră. Cam jonglați. Încercați să țineți în echilibru posibil două situații legate de dragoste, două relații. Faptul că avem un 3 de bâte, asta îmi spune că ești cumva într-o situație în plină desfășurare. Și te gândești, nu știu, ori aștepți ceva vești de la drum lung, ori tu te gândești să faci o călătorie. Totuși e un 3 de cupe aici. Un 3 de cupe care ne îmi spune că cum să vă spun eu? E posibil să vă și întâlniți la această călătorie. Totuși treiul ăsta de cupe aici, ia stați așa un pic, mă intrigă. Mă intrigă, dragilor, trebuie să fiți un pic mai atenți și să fiți ceea ce trebuie să fiți. O zodie cu picioarele pe pământ, da, sunteți o zodie de pământ. De ce? Pentru că o să vi se spună tot felul de știi, uite ce frumos o să fie și o să fim împreună și mamă și vai și vise și o să fie atât de roz și atât de frumos. Adică o să vi se dea o să vi se facă, mai bine zis, niște promisiuni foarte glamuroase, foarte roz așa, de către una din aceste două situații pe care voi încercați să le țineți în echilibru. Încă o carte, te rog. Dar nu este ceea ce pare. Voi trebuie să fiți tare atenți și să știți exact ce să alegeți. Iar îmi apar zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Dragilor, trebuie să vă spun că e, nu știu, de regulă, regele de cupe este o persoană mai în vârstă decât voi. Iar pe partea asta a dragostei ne vorbește totuși de o relație în care sentimentele și emoțiile sunt la cote maxime. Deci e posibil chiar să se vorbească serios. Da? Despre toate aceste propuneri, despre toate aceste lucruri, da? E posibil să se vorbească chiar serios, adică chiar să vrea să vă ofere toate aceste lucruri. Acum, mai am o variantă. O variantă în care unii dintre voi așteptați pe cineva de la drum lung, perechea voastră probabil, să vină și, cum să spun eu, să redescoperiți, nu știu, e ca și cum ai zice, doamne, mă reîndrăgostesc încă o dată. Da? Adică să traversați așa o perioadă în care parcă îi zice, m-am îndrăgostit din nou. Da? Să-și aducă aportul. Persoana de interes pe care voi aveți să-și aducă aportul. Ar mai putea fi și acest lucru. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singuri și aici se încadrează atât persoanele care sunt poate divorțate, despărțite, nu și-au găsit jumătatea până acum sau cele care, din păcate,
din cauza văduviei, au ajuns să fie singure, da? Fac această precizare pentru că am primit mesaje în care mi se spunea, domne, de ce nu faceți, domne, și pentru văduvi? Din păcate, dragilor, toți cei care ați traversat, și eu am fost văduvă și chiar foarte de tânără, odată ce ai rămas singur, da, partenera ta nu mai este, ești o persoană singură, indiferent de titulatura pe care o ai, de divorțat, despărțit sau văduvă, ești deja o persoană singură, îți lipsește un partener. Da, sau cei care sunteți burlaci, da, care nu v-ați găsit încă pe cineva. Bun, pentru voi, acum, avem un doi de bâte care îmi vorbește de o persoană care este în jurul tău acolo, în proximitatea ta, și care e posibil să fie ceea ce cauți tu. Să fie, și e posibil ca unii dintre voi chiar să-i fi dat o șansă acestei persoane. Și trebuie să vă spun că chiar dacă avem diavolul aici care vă și reprezintă pe voi, și nu trebuie să vă necăjiți pentru treaba asta, nu are legătură cu faptul că voi sunteți așa ca niște mici drăcușori, dar tocmai pentru că reprezintă partea asta terenală a banilor, da? De-aia vi s-a dat cum să spun eu, ca și zodie, arcanul major, diavolul, este reprezentat de către voi, pentru că aveți ce să facem. Asta este. Fiecare zodie are plusuri și minusuri. La voi vreți stabilitate financiară, banii nu i-a făcut Dumnezeu, i-am făcut noi, oamenii, și voi, aproape din tot zodiacul, sunteți cei care, indiferent cât trebuie să munciți, indiferent cât efort trebuie să faceți și câte sacrificiți, voi pentru stabilitate materială treceți peste tot și peste toate. Bun, revenind, pentru cei care sunteți singurei. Deci există cineva lângă voi care, nu știu, poate că ar trebui, nu știu, sau i-ați acordat mai multă atenție. Cert este că diavolul pe partea asta a dragostei îmi vorbește de o conexiune mai mult chimică, o atracție fizică foarte puternică, o atracție, aș zice, un sex appeal, așa, care ori voi îl emanați, ori persoana o emană în așa fel încât e posibil să, cum să zic eu, să aibă loc așa o implicare mai mult sexuală decât emoțională, ca să zic. Da? Dar care se pare că vă face bine. De ce? Pentru că avem un soare care îmi vorbește despre iubire. E posibil ca la început această relație să fie decât la nivel chimic, da? De atracție foarte puternică. Și pe parcurs, de fapt, fără să-ți dai seama, să zici, eu cred că m-am îndrăgostit. Eu cred că am redescoperit iubirea. Da? Cam ceva de genul ăsta. Haideți să vedem ce mesaj are copilul interior din voi, acel copil care se bucură atunci când vine Crăciunul, indiferent de ce vârstă avem, acel copil rămâne în interiorul nostru și ne mângâie câteodată în situații dificile. Și ce mesaj avem? Avem visuri sau vise. Urmează visele și aspirațiile, pentru că ele te vor îmbogăți și mai mult. Partea de lumină îmi vorbește de ambiție, de aspirații, de împlinire. Este un moment foarte bun în care voi nu trebuie să renunțați la visele voastre, la dorințele pe care voi le aveți și dacă o veți face, avem și partea de umbră care ne vorbește de îndoială, de teamă și de deziluzii. Deci permiteți-vă să visați, permiteți-vă să vreți mai mult, permiteți-vă ca în următoarea perioadă să vă urmați ceea ce voi vă doriți cu adevărat. Poate acele vise pe care le-ați avut încă din copilărie și pe care nu le-ați pus în practică niciodată sau nu ați reușit să le obțineți. Da? O să râdeți, dar sunt persoane care spun, domne, eu când am și unul din băieții mei, de exemplu, și acum mă ține minte că a vrut la un moment dat, acum 20 de ani, a vrut și el
un Spider-Man ăsta de plastic și nu am avut posibilități la momentul respectiv să-l iau, i-am luat unul mai ieftin, că așa erau timpurile. Vreau să vă spun că și acum are momente când îmi spune, mai ții minte că ți-am cerut să-mi iei Spider-Man și nu mi l-ai luat, ăla care îl vroiam eu? Deci sunt lucruri care din copilărie ne marchează și vreau să vă spun că acum, fiind mare, fiind pe propriile sale picioare, nu că îl are pe Spider-Man, îl are și pe Batman și pe copilul din el, încearcă să completeze acele lipsuri pe care poate le-a avut în copilărie. Cam așa și la voi, dragilor. Da? Lucruri pe care voi vi le-ați fi dorit, e un bun moment să le obțineți dacă, desigur, situația voastră vă permite. Bun, mesajul divin al păsărilor vine cu porumbelul. Porumbelul care ne spune în felul următor: simte și urmează acea pace interioară și lasă-o să-ți umple sufletul. Pentru că vine din, are o calitate divină. Și acum, chiar dacă n-aș fi citit acest mesaj, știm cu toții că porumbelul ca și simbolism ne duce cu gândul la pace, da? Ne duce cu gândul la lucruri bune, la liniște, la acea pace interioară, la lumină, da? Așa că lăsați ca acest sentiment, probabil că este un îndemn pentru unii dintre voi care poate traversează o perioadă un pic mai agitată, da? Să încerce cumva să nu lase ca gândurile negre și tot felul de... Așa cum bine am văzut chiar de la începutul lecturii, anumite bârfe, anumite discuții negative să vă afecteze, da? Încercați cumva să urmați totuși calea asta a înțelegerii, da? A păcii. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție și desigur trebuie să mulțumesc tuturor celor care au distribuit, care au dat like, care mi-au lăsat comentarii, care s-au abonat. Mii de mulțumiri tuturor și desigur vă aștept și în continuare cu același elan, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, cei care poate încă nu v-ați abonat, eu vă invit cu mare drag să o faceți și în felul ăsta să mărim așa această comunitate a florilor de lotus, cum de asemenea vă invit, dacă v-a plăcut, să lăsați un like, un comentariu sau să distribuiți. În felul ăsta încet, încet devenim mai mari, da? Bun, până data viitoare, când ne vom reîntâlni, vă doresc multă energie pozitivă, multă înțelegere, multă liniște în suflete și în gânduri și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.